Tranzacție vânzător. După aprobarea tuturor spațiilor din campanie, se va forma tranzacția. În tranzacție poți vedea cine este cumpărătorul, denumirea campaniei, perioada campaniei, câte spații sunt în tranzacția dată, documentele spre aprobare, termenul de plată și bugetul total. Selectează media plan. Analizează forma scurtă a acestuia. Aprobă media planul. Va fi aprobat în primul rând de cumpărător, după care aprobă vânzătorul. Culoarea verde a media planului semnifică că el a fost aprobat de ambele părți, cumpărător și vânzător. Selectează ordinul de plată. Analizează datele. Avem indicat separat prețul pentru print, montarea repetată. Menționez că printul și montarea repetată nu sunt calculate cu reducere. Sunt indicate separat. Aprobă. Selectează contract. Datele cumpărătorului au fost completate automat. Dacă cu unul din cumpărători ai puncte speciale în contract, le poți modifica aici. După care salvează modificările și aprobă contractul. Dacă nu sunt modificări, aprobă contractul. Ordinul de plată, contractul, va fi aprobat în primul rând de vânzător, după care aprobă cumpărătorul. Așteaptă cumpărătorul să confirme ordinul de plată și contractul. Când toate trei documente vor fi aprobate de ambele părți, atât tranzacția și campania nu vor mai putea fi modificate. Ordin de plată WGRP. Dacă în tranzacție am rezervat un spațiu publicitar prin metoda de vânzare WGRP, la finalizarea campaniei, când se vor încărca rapoartele de audiență pentru acea perioadă, se va genera un ordin de plată nou, recalculat în baza datelor de audiență care au fost de facto. Acest ordin de plată se va oferi spre plată. Selectează ordinul de plată recalculat. După aprobarea acestuia de către cumpărător, în termen de 10 zile, tranzacția va fi arhivată.